O să vă prezentăm instalația de purificare a apei EG300. Este compusă din partea de pretratare, filtrare grosieră cu curățare automată. Asta previne impuritățile mari să ajungă în instalație, se spală automat și se menține curat în permanență. Aici avem filtru de 5 micron, filtru de cărbune, după care apa se duce în dedurizoare, aceste două dedurizoare. Ele sunt legate în tandem, astfel încât după ce se consumă cei 8 metri cubi de apă pe care poate să-i producă, se comută pe cel care acum este în stand-by și acesta o să intre în regenerare. Se poate seta să se facă regenerarea volumetric sau după timp, sau mixt. Apa dedurizată este trimisă în osmoză, precum și în instalație, pentru că mai sunt și alți consumatori care au nevoie de apă dedurizată, cum ar fi autoclave și alte echipamente. Așa, deci apa dedurizată intră în osmoză, avem partea de filtrare, după care intră în membrane. Sunt două membrane care asigură un debit, o producție de 3000 de litri pe zi. După care apa purificată cu o valoare de aproximativ 5 microni e trimisă printr-un debitmetru, e măsurată conductivitatea și intră în ultraviolet. O lampă destul de mare, de 35 de W. Se vede că acum este pornită, e un pic verde. Așa. După UV măsurăm iară conductivitatea ca să stabilim tocul și apa trece printr-o butelie de demineralizare pentru finisare. Apa după aia trece printr-un filtru foarte fin, practic aici o ultrafiltrăm, după care ajunge în vasul de stocare, unde avem o indicație de nivel cu un senzor de ultrasunete. Apa stocată o luăm cu pompa, avem un presostat, partea de hidrofor și o trimitem în instalație pe tur. Aici avem o presiune de undeva între 2 și 4 bari. Acum este 3. Ea este minim 2, maxim 4. Și ținem sub presiune instalația. Asta e partea de tur. Avem și recirculare. Deci asta e partea de tur. Avem aici un furtun care merge la chiuvetă. Putem să luăm apă purificată. Recircularea este foarte importantă pentru că vrem să reducem tocul din apă și astfel recirculăm apa. Aici vine apa recirculată prin această electrovalvă. Deschidem electrovalva, e reglată la 3 litri pe minut și apa reintră în ultraviolet, în demineralizare și în ultrafiltrare. Apoi se duce în rezervor. Și tot așa, la interval de 30 de minute, cum e acum, apa este recirculată. Acum se vede că este apa recirculată cu un debit de 3,45 litri pe minut
Aia este conductivitatea, 0,146. Da? Și astea sunt valorile. Apa merge în vas. Asta e partea de automatizare, de comandă. Asta e ecranul principal. Conductivitatea apei la intrare 144, așa cum putem vedea și pe calculatorul osmozei. Aici avem valva de purjare, filtru, dedurizarea, filtrarea osmozei, pompa booster a osmozei, membrana, valva de purjare a membranei. Asta e cât reduce membrana. După care avem senzorii ăștia de presiune. Ăsta e senzorul de presiune joasă. În momentul în care nu avem apă suficientă pe alimentarea osmozei, ăsta se sizează. Și ăsta este senzorul de pe refularea pompei. Dacă cumva este blocată, presiunea e prea mare și se închide. Se oprește ca să nu distrugem pompa. Aici avem conductivitatea, debitul, ultravioletul, conductivitatea, tocul, demineralizarea, după care avem iară conductivitatea, cât reduce demineralizarea, ultrafiltrarea și rezervorul de stoc. Pe nivelul de administrator poți activa orice element. De exemplu, poți pune valva de purjare pe on-off, automat. Deci orice element din schemă îl poți modifica. Pompa booster pornește când nivelul din rezervor este la 90% și se oprește la 96%, pentru că atunci când intră în recirculare, nivelul crește până la 99% și nu vrem să pierdem din apă. Așa, fiecare element filtrant are informații referitoare la data când a fost înlocuit și debitul produs de atunci. De atunci sau de la început, de când a fost instalată instalația. Așa. Aici avem la fel, la fiecare putem reseta. Nivelul este calculat. Putem simula pentru validarea instalației, putem simula orice valoare. Pe nivelul de administrator, de exemplu, putem pune, să zicem, 10 microsiemens și activăm simularea. Acum nu este activă funcția și s-a activat și a trecut în 10 microsiemens. O dezactivăm. Asta este pentru testarea instalației. Mai avem o listă cu toate valorile, absolut toate valorile pe care le poate afișa. Aici putem opri instalația, o punem în standby. Mai avem partea de help, unde putem pune numere de telefon, cine trebuie să fie anunțați în caz de alarmă. Mai avem setări. Aici dacă folosim userii cu logare, cu parolă, după câte minute să ne dea afară dacă ne-am logat. Dacă folosim loggerul, avem un SD card înăuntru unde se loghează automat toți parametrii. Aici reset to factory, save configuration, load configuration. Putem regla ceasul. Așa, logout. Cam astea sunt. Valorile pot fi citite dacă trimitem un SMS gol
pe numărul, are un SIM card înăuntru. Dacă trimitem un SMS gol pe numărul instalației, primim un raport în care sunt parametrii instalației. Cam astea sunt toate elementele tehnice care compun instalația. Mulțumim! Partea de controller este proiectată de către noi integral, inclusiv placa de bază, procesor, absolut totul cum este aranjat programul, absolut totul este proiectat și asamblat de către noi. Asta e cutia iluminată. Aici avem cardul SD. Este pus undeva în spate pentru că e folosit doar de către supervisor. Alarma.